Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar care sunt mesajele tarotului pentru tine în acest moment, dar și în viitorul apropiat, din momentul în care tu vezi această citire. La baza pachetului avem 5 de spade, valetul de spade, valetul de cupe, o nedreptate pe care cineva o face. E o perioadă în care, uite, aici ai posibil să intri în contact cu persoane mai tinere sau persoane care nu sunt foarte experimentate. Pentru alții dintre voi putem să mai discutăm și despre o perioadă în care sunteți gata aici de noi începuturi, dar pentru alții poate să fie și o perioadă în care pur și simplu simți aici ca un fel de nedreptate din partea cuiva. Mai simt și energia unei persoane care este foarte, foarte curioasă. Omul acesta vrea să știe tot, vrea să facă de toate. Discutăm despre cineva care vorbește mult, cineva care pune tot felul de întrebări. Pentru alții, pur și simplu, poate aveți legătură aici cu o persoană care este mai studioasă din fire. În plan personal avem regele de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. De asemenea, putem să discutăm aici despre o perioadă în care lucrurile sunt mult mai liniștite pentru tine. Regele de cupe, bineînțeles, poate să reprezinte și o perioadă în care dai dovadă de mai multă liniște, dai dovadă de mai multă intuiție, dar mai văd, bineînțeles, și un personaj care este mai sensibil din fire, mai ușor de influențat, cineva care te poate ajuta foarte, foarte mult. Optul de cupe. Hei, aici, dacă e cineva care te influențează într-un sens negativ, văd că urmează să dai la spate persoana aceasta, urmează să pui punct la situația aceasta. Ce mai văd în schimb, poate să fie aici și faptul că te afli într-o perioadă în care vrei să faci pace cu trecutul, vrei să ierți pe cineva. Poate să fie și că dai la spate o perioadă de intensitate maximă din punct de vedere emoțional. Hai să vedem. Regele de cupe, ce spune? Optul de spade, 2 de bâte. Ei, aici este vorba despre un blocaj, da, pe termen lung. Pentru unii dintre voi, poate aici aveți conexiune cu o persoană care e mai obsesivă din fire. E cineva care gândește cu 10 pași înainte. Mai poate să fie și cineva care are un blocaj aici din punct de vedere emoțional. Parcă e energia cuiva care se poate simți epuizat. Da? Aici ce văd eu e că acest rege de cupe trece printr-un moment profund transformator. Hai să vedem optul de cupe. 8 de cupe, 8 de monede. Da? Deci este o perioadă aici în care, uite, lucrați la ceva. Poate pentru unii dintre voi să fie și un moment în care ziceți, uite, mai dau la spate lucru, mai dau la spate ceea ce am de făcut și îmi urmăresc aici interesul cumva. 6 de spade. Văd aici că faci un drum. Da? Urmează să faci un drum către cineva drag, mai poate să fie și că cineva din jurul tău lasă lucrul deoparte și face un drum către tine. Mai vreau o carte. 5 de monede, deci uite, aici poate să fie vorba și despre o persoană care are o problemă. Fie de sănătate, fie o problemă de suflet, uite că e cineva aici cu inima frântă. Poate o persoană care pleacă singură la drum. În plan profesional sau financiar avem 9 de monede, deci poate să fie și o perioadă în care fie încasezi bani, fie o perioadă în care îți crește foarte mult încrederea în tine. Putem să discutăm și despre o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe ideea de bani, pe ideea de independență financiară.
Apoi avem 10 de monede, uite, o adunare de oameni în care ești prezent sau prezentă. Mai poate să fie vorba și despre o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe ideea de stabilitate, pe ideea de bani. Este o perioadă în care te concentrezi foarte mult și pe ideea aceasta de grup, da? O muncă în grup, sau pentru alții poate să fie și că familia începe să aibă un rol foarte important în toată această situație. Hai să vedem 9 de monede ce spune. Și avem așa, 6 de cupe, 2 de cupe și regele de bâte. O conexiune pentru unii cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Discutăm aici și despre o perioadă în care te centrezi foarte mult pe partea asta emoțională, dar mai văd aici și un ajutor mare pe care îl poți avea de la un bărbat important din viața ta. Sau, pentru alții, poate să fie vorba și despre un ajutor pe care îl aveți de la un coleg. Pentru unii parcă e ceva vechi aici, parcă e un talent pe care îl aveți. Ia să vedem 10 de monede. Avem așa 9 de spade, 3 de bâte, asul de bâte. E ca și cum te apropii mai mult de un obiectiv pe care tu ți l-ai propus. Poate să fie aici un oarecare stres pe care îl ai în legătură cu un nou început, în legătură cu un nou mod de a acționa, un nou mod de a lucra, un nou mod de a privi lucrurile. Hai să vedem încă o carte. Judecată, da? Deci, uite, poate să fie și că te revezi cu niște oameni dragi ție, poate să fie și că vrei să reiei legătura cu cineva. Pentru alții, mai simt aici foarte puternic faptul că este vorba și despre faptul că ai ocazia să capeți o voce mai puternică, să capeți o forță mult mai mare. Uite, avem aici o regină de bâte care te poate încuraja, dar pentru alții poate are legătură și cu această regină de bâte care cumva trece prin niște schimbări destul de puternice. Surpriza, Marea Preoteasă, 8 de monede. Surpriza. Deci surpriza are legătură cu un secret pe care îl afli de pe partea de muncă, fie este un secret de muncă, fie este un secret de la un coleg de la muncă sau un secret în a lucra. Da? Pentru alții, surpriza aici poate avea legătură și cu un moment în care aflați o informație care vă îndeamnă cumva la tăcere. Hai să vedem Marea Preoteasă ce spune. Șapte de spade. Da? Marea Preoteasă a venit cu 7 de spade. Poate să fie vorba despre niște secrete pe care le afli sau o persoană care este dezamăgită la locul de muncă, o persoană care este supărată. Cineva care își ia jucăriile și pleacă. Uite, avem regina de cupe, o legătură aici cu o zodie de apă. Rac, scorpion sau pești. Deci e vorba de o femeie foarte emoțională din fire, foarte sensibilă, foarte intuitivă în același timp. Ia să vedem 8 de monede. Ce spune? Zece de cupe. O conexiune aici cu ideea de familie, ca și cum cineva lucrează pentru familie, pentru casă sau cineva construiește ceva important. O femeie tăcută, o femeie supărată, tristă. Avem cavalerul de bâte. Da? Deci e vorba de cineva care, nu știu, poate dă la spate supărarea sau o persoană care e supărată în sinea sa, e ca și cum după colț plânge și prin față râde, da? Prin față e bine dispusă, e energică.
Justiția, o legătură cu zodia balanță, uite, justiția. Deci aici poate să fie vorba despre o alegere importantă, o alegere între minte și inimă sau o hotărâre, da? E o persoană foarte fermă aici, foarte sigură pe ea. Cineva care e posibil să nu mai accepte dualitate, cineva care e posibil să nu mai accepte o situație de compromis, o situație în care lucrurile au fost încurcate, a fost multă joacă, a fost multă neseriozitate. Da. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Au ieșit multe cărți, aici avem gândurile, da? Deci surpriza are legătură cu gândurile cuiva, da? Cineva îți împărtășește gândurile. Poate cineva îți cere o părere, cineva își deschide sufletul în fața ta, iubire și absență. Cineva care simte că are nevoie de apreciere, de iubire, cineva care simte că are nevoie de a fi mereu pus pe primul loc. Deci e o femeie surpriză, da, e o femeie agitată, o femeie care țipă, urlă, trântește, e o femeie complicată, ciudată. Mai vreau o carte. O revelație importantă. Nu, eu cred că e cineva care deodată așa izbucnește. Da? Cineva care tace și când spune recuperează pe perioada cât a trecut. Totuși e și cineva care la final să știi că va spune și vorbe dulci. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Avem așa barza, da? Barza, avem surpriza și petrecerea. Da? Surpriza are legătură cu o schimbare bruscă, o revelație bruscă pe care cineva o are. Poate să fie și cineva care pleacă brusc, da? Uite, este vorba și despre un cuplu pentru unii dintre voi, dar pentru alții poate să fie și o persoană foarte apropiată de voi care se simte ca într-un labirint, da? Din care pur și simplu parcă nu mai găsește ieșirea. E un personaj aici care este inconstant, da? Care în momentul de față se află într-o perioadă de furtună a vieții sale și parcă persoana aceasta e scoasă din zona de confort, parcă e trezită, da, din somn. Pentru alții mai simt aici energia cuiva care vine și pleacă. Cineva care vine o perioadă, stă în viața ta, după aia iar pleacă. Nu. Pentru unii simt aici că e vorba și de un secret pe care îl aflați. Da? Un secret important. Hai să vedem ce spune și tarotul meu, că nu l-am întrebat. Ia să vedem.
Avem scrisoare și persoană plăcută. Deci e o veste de la o persoană dragă, doar că persoana aceasta, uite, are niște probleme. Avem piedici, boală și companie plăcută. Poate să fie vorba despre un blocaj, despre o piedică, da? Care, bineînțeles, poate avea legătură și cu partea materială sau poate avea legătură, uite, e o persoană, uite, avem bărbat tânăr, proces și judecată, gelozie și persoană vicleană. Posibil să afli despre această persoană care e geloasă, care, știu eu, judecă. E un personaj foarte viclean din punctul meu de vedere. Și mai avem, uite, din nou energia unui bărbat. Avem intrigi între femei, lacrimi și noroc neașteptat. Surpriza aici poate să fie vorba despre o ceartă. Niște discuții complicate, dar și un risc foarte mare pe care cineva și-l asumă. Și poate cineva care declară asta, nu știu, la o petrecere, la o adunare de oameni. Hai să vedem ce spune și oracolul meu. Te vreau, sacralitate pură, avem aici. Veste onorabilă, veste bună, ziua de miercuri. O curiozitate plăcută, zodia săgetător. Avem luna septembrie, cifra 9, zodia fecioară, zodia balanță, o companie plăcută. O persoană plăcută, elementul pământ, poate cineva din zodie de pământ, taur, fecioară, capricorn, sau o persoană stabilă, o persoană pe care tu te poți baza, o persoană foarte axată pe partea asta materială. Iar apoi avem un prieten sincer, cifra 4. Da, eu cred că surpriza are legătură cu un adevăr pe care îl afli, da? Cu sinceritatea de care cineva dă dovadă. Bun, hai să luăm și un mesaj din acest oracol. Avem bani, noroc, finanțe și o femeie brunetă, o femeie cu părul închis la culoare. Și surpriza poate avea legătură cu această femeie. Și avem o nouă iubire, o nouă persoană. Nu știu, unii poate cunoașteți pe cineva nou, printr-o conjunctură ciudată. Printr-o conjunctură ciudată. Și avem așa, un suflet geamăn, da, un bărbat tânăr și petrecere. Unii poate cunoașteți pe cineva într-o adunare de oameni, la o petrecere, undeva în lume. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.